Soarele și vântul. Soarele și vântul s-au vorbit să facă o întrecere. Au hotărât să fie declarat câștigător acela care reușea să-l facă pe primul călător care apărea să își dea jos hainele. Iată că pe drum apăru un călător care mergea gale fluierând. Primul a început vântul. Acesta suflă din toți bojocii, dar cu cât se străduia mai mult, omul cu atât mai tare strângea hainele în jurul lui. La început și-a încheiat cămașa, apoi și-a strâns haina în jurul trupului, și-a ridicat gulerul de la haină și l-a strâns în jurul gâtului. A încheiat și haina, fiindcă avea impresia că vântul i-o va smulge de pe el. Ba chiar își mai lua și pelerina pe care o ducea pe braț, pe deasupra, pentru că era foarte frig. Veni rândul soarelui la întrecere. Nu se strădui prea tare. El nu mai strălucea pe cer. Omul se bucură că vântul se oprise și a apărut soarele. Dădu pelerina jos și-o duse pe braț o bucată de drum. Simțind că se încălzește, își deschie haina și-o puse pe braț peste pelerină. Început să transpire foarte tare și descheie culerul cămașii. Încetul cu încetul își descheie și nastul de la cămașă. Pentru că nu mai putea de cald, se gândi să se oprească pe malul apei care curgea paralel cu drumul și să facă o baie pentru a se mai răcori. Astfel, călătorul dădu hainele jos și făcu o baie în râu, bucurându-se de soare și apă. A câștigat soarele, pentru că obții mai multe cu vorba bună decât prin forță.